Felicitări! Mulțumim, bună seara! Vă mulțumim, vă transmitem gândurile cele bune organizatorilor, gândurile cele bune echipelor participante care au dat dovadă de fair play. A fost o competiție lungă de anduranță. Am început bine competiția, am început un pic de play-off-ul, dar jucătorii tratate au reușit să modifeze pe finalul play-off-ului. Am reușit să le și strângem pentru probleme de serviciu, pe țin puțin de parte de competiție. Și prin atitudine, prin dăruire, prin departament, echipa a reușit să ocupe locul pe care îl merită, pe care l-au ocupat și la prima ediție. La a doua ediție am pierdut la limită. Băieții arată în continuare că fotbalul pentru ei este o pasiune și frumos. Și echipa de la an la an este mai bună. Acum cred că o să ne pregătim pentru un alt nivel. Cred că o să scriem echipa la campionatul Dolce Vita, să vedem dacă șansele și puterea noastră este la fel de mare și de bună ca în campionatul primăriei. M-a simțit mult peste nivelul adversarilor? Astăzi am simțit că suntem peste nivelul celor care au fost cu noi în finală, am simțit că suntem puternici, devotament, ambiția ne-a transmis încă de la început, la primele faze, că putem câștiga. În rest, pe parcursul competiției a fost un echilibru total. La un moment dat nu se știa cine o să prindă o competiție frumoasă, organizatori frumoși, meciuri organizate frumos, arbitrii la un nivel foarte bun, chiar dacă mai sunt greutăți, mai sunt, dar foarte, foarte bine organizat, foarte, foarte frumos și foarte, foarte bun. Felicitări și papa! Mulțumim!